Bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Așa cum am promis data trecută, astăzi vom vorbi despre Huawei MateBook X, acel ultrabook spec'd out de la Huawei, dar nu doar atât, vom vorbi și despre ecosistemul de la Huawei, dacă este sau nu o variantă foarte bună, deoarece produsele Apple evident sunt destul de scumpe și nu toată lumea și le permite, iar Samsung-ul are și el la rândul lui un ecosistem, însă acolo intră și televizoarele lor, și mașinile de spălat smart și așa mai departe, electronice, electrocasnice mici și mari, toate putând fi controlate prin aplicația SmartThings. Dar când vine vorba de un setup pe care să-l ai constant cu tine, cum ar fi un ceas smart, un ultrabook și un telefon, eu consider că sunt suficiente produse ca să poți să fii productiv on the go. Da? Chit că plec la munte, la mare, în vacanță sau nu am posibilitatea să-mi desfășor activitatea la birou, dacă am aceste 3 produse să mă descurc fără absolut niciun cusur. Plus că Huawei vine cu o propunere destul de interesantă pe partea de ultrabook-uri, tot în aceeași zonă în care se află și MacBook-urile, însă aici se află ceva mai multă putere de procesare decât un ultrabook de la Apple în aceeași zonă de preț. Hai să vedem despre ce este vorba. Prima oară vom discuta despre specificațiile acestui ultrabook și dacă sunteți curioși, aveți review-ul la Huawei P40 Pro undeva în zona aceasta. Sunt 2 videoclipuri, unul cu părerile inițiale și celălalt cu părerile după o săptămână. Spoiler alert, chiar am fost încântat de... iar am rămas fără baterie. În continuare rămân fără baterie, de videoclipul trecut nu mi-a mai încărcat Huawei-ul. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Dar înainte de a trece la treburile noastre, în cazul în care îți place aventura și vrei să-ți clătești ochii cu peisaje, poți să te abonezi la canalul nostru care se numește România din dronă, iar acolo poți vedea diferite orașe sau diferite scene cinematice trase cu drona și bineînțeles cu GoPro-ul. Prima oară, hai să vorbim despre construcție și dimensiuni. Este un ultrabook de 13,9 inch în diagonală și este construit în totalitate din aluminiu. Așadar, sentimentul acela premium când pui mâna pe un device îl ai și, de ce să vă mint, se simte extraordinar de bine în mână. Iar în ceea ce privește servisarea lui, ei bine, desfaci aceste șuruburi de aici, scoți capacul și cu asta basta. Produsul cântărește undeva la 1,3 kg și are 14,6 mm grosime. Și cu toate acestea au reușit să introducă sau să pună aici pe partea dreaptă un port USB tip A. Pe partea cealaltă mai avem 2 porturi USB tip C. De asemenea, avem și o mufă jack 3,5 pentru conectarea căștilor sau a microfoanelor sau a căștilor cu microfon. Hai să vedem ce găsim sub capac. Iar aici am avut o surpriză foarte plăcută și foarte satisfăcătoare. Și este vorba despre faptul că se deschide cu o singură mână. Tada! Bine, nu că m-ar deranja în mod particular să fac această mișcare, dar în momentul în care este pus pe masă și vreau să îl folosesc, pur și simplu îl deschid așa finuț. Hai să vorbim în prima instanță despre baza acestui laptop. Aici avem 2 grile pentru difuzoare, așadar sunetul vine direct spre tine. Un buton de power cu senzor de amprentă încorporat și o tastatură standard fără butoanele numerice. De asemenea, în tastatură este încorporată și camera web. Nu vom vorbi prea multe lucruri despre calitatea acestei camere pentru că este o cameră de laptop. În partea de jos avem un touchpad destul de generos în ceea ce privește dimensiunea. Este acoperit cu sticlă, este foarte precis deoarece folosește Windows Precision Drivers și este capabil să înregistreze gesturi cu mai multe degete. În ceea ce privește flexul, este minimum pentru o tastatură sau pentru un laptop care are deckul făcut din aluminiu, se simte foarte bine la atingere și în momentul în care scrii ai un confort destul de sporit. Aici aș vrea să fac o mică mențiune, majoritatea laptopurilor au touchpad-ul un pic mai pe stânga, cum este la acest Asus, uite cam așa arată, și în momentul în care vrei să tastezi,
Ok, am tastatura aici și nu mi-atinge. În zona aceasta nu ating cu palma touchpad-ul. Ei bine, la acest laptop, în momentul în care vreau să tastez, ating touchpad-ul cu palma. Nu pot să spun că este un lucru care mă deranjează în mod particular, dar unele persoane sunt pretențioase și pun accent pe acest aspect. Eu personal consider că nu mă deranjează, plus că majoritatea softurilor, în momentul în care tu tastezi, touchpad-ul este dezactivat. Iar aici vorbesc de softuri de editare text și așa mai departe. Haideți să vorbim și despre ecran. Și ca un mic spoiler, ei bine, aici este încă un aspect care i-ar interesa pe unii cumpărători sau pe unii utilizatori. Hai să vorbim despre rezoluție. 3000 pe 2000 și un aspect de 3 pe 2. Este un ecran OLED, este un ecran tactil și suportă până la 10 degete. Și îmi place foarte mult pentru că atunci când stau așa cu laptopul sau să spunem că aș căuta ceva pe internet, pot să dau scroll prin setări fără absolut nicio problemă. Pentru cei ce vor să folosească acest laptop pe post de masă de prezentare, ecranul nu se lipește cu masa, acesta este unghiul maxim la care se deschide. În momentul acesta nu îl pot pune așa pe masă ca să pot să selectez diverse opțiuni și să le arăt colegilor din fața mea. Din nou, nu mi se pare un impediment foarte mare, nu mi se pare un factor decisiv pentru alegerea unui laptop de tip Ultrabook / business, pentru că putem să le folosim cam în aceeași zonă. Hai să mergem mai departe către specificațiile tehnice ale acestui laptop. Sub capotă găsim un i7 generația 10, 10510U, 4 nuclee, 8 thread-uri, cu o frecvență de bază de 1,8 GHz și urcă în turbo până la 4,9. Avem 16 GB RAM la 2133 de GHz, un chipset video Nvidia MX 250 de 2 GB și un SSD de 1 TB. Iar acum hai să vorbim despre softul care face magia să se întâmple între acest laptop și telefoanele ce rulează Emotion UI. Se numește PC Manager, vine preinstalat pe acest laptop și aceasta este interfața principală sau mai bine spus meniul principal. Avem mai multe taburi, My PC, Hardware Check și Manage Drivers. Aici la My PC avem câteva informații de bază referitoare la procentajul de utilizare al procesorului, dar și al memoriei. Hardware Check, avem opțiunea de a scana, iar aplicația scanează sistemul pentru diferite probleme ce pot să apară într-un viitor. Manage Drivers, evident este de la sine înțeles, opțiuni de gestiune a driverelor pentru acest sistem, cu opțiunea de Update și Redetect. My Phone. Ei bine, aici sunt câteva informații despre One Hop, Screen Recording, Multi-Screen Collaboration și Recent Files and Clipboard. Ei bine, Recent Files and Clipboard este de la sine înțeles pentru că putem accesa fișierele recente, dar și clipboard-ul telefonului direct de pe laptop. Hai să vă arăt cum se conectează. Luăm telefonul, îl deblocăm, activăm funcția de NFC, apropiem telefonul de laptop, așteptăm să vibreze telefonul, waiting for confirmation on the computer. Vrei să lași Huawei P40 Pro să se conecteze către computerul tău? Da, vreau. Sfârșit, ce mi apare aici pe ecranul acesta? Îmi apare direct pe telefonul mobil și după cum puteți observa, cele două ecrane sunt sincronizate și pot să folosesc touchscreen-ul de pe laptop să controlez telefonul sau viceversa. În momentul în care eu ating și folosesc această funcție, luminozitatea telefonului scade la minimum, evident pentru a păstra energia ceva mai mult timp, pentru a conserva energia. Acum hai să vă arăt o funcție destul de interesantă a acestei aplicații. Să spunem că vreau să copiez o poză, da? O putem copia în fișiere. Să spunem că vreau să o pun fix aici în rădăcină. O pot lua fix cu drag and drop, copy, iar acum o pot accesa direct pe telefonul mobil fără să am absolut niciun pas în plus sau niciun proces în plus. Tadam! Bun, asta este foarte ușor. Am folosit aplicația Word să fac un fișier de test, îl am fix
aici. Hai să-l copiem din telefon în sistem. Am aplicația deschisă, o iau cu drag and drop, o pun pe desktop, deși nu e indicat să folosim desktopul, dar pentru scopul acestui videoclip este mai mult decât suficient. Dăm click și voilà! Haideți să vă mai arăt o funcție care este integrată în Windows. Să mergem în Pictures, Saved Pictures și să spunem că vreau să trimit poza aceasta către telefon. O să dau click dreapta pe ea, Send to Huawei P40 Pro. Gata, s-a trimis. Iar acum ar trebui să o găsesc direct în galerie. Așa, All Photos. Bun. Deja pot să vizualizez fotografia direct pe telefonul mobil. Mie îmi place foarte mult această funcție, de ce să vă mint, și aș vrea să existe dincolo de bariera unui producător, să existe pe Windows. Haideți să vă arăt și cum funcționează Phone Clone. Aplicația trebuie instalată, evident, pe telefonul Huawei, dar din fericire vine deja preinstalată, o avem aici, se numește Phone Clone. Și pe telefonul vechi am ales Xiaomi Redmi 9, dacă ar fi să 9A. Dacă ar fi să faci un upgrade de la 9A la un P40 Pro, toată lumea ar vrea un astfel de upgrade. Am să deschid Phone Clone. This is the old phone. Trebuie să mă duc în setări să activez GPS-ul. Location access. Ok, this is the old phone. Dau allow all the time, allow. Practic vrea permisii pentru orice ca să poată să citească. Pe telefonul nou am două opțiuni. Old device, new device. Evident vom selecta new device. Select old device type. Other Android. Install the phone clone to the old device, bla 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 bla. Am făcut acest lucru, iar acum trebuie să scanăm acest cod cu telefonul vechi. Aha, acum a făcut. Establishing ultrasonic connection, da? Device to use with phone clone. Acum caută LSNX bla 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 cloud phone. LSNX bla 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 cloud phone. Connect. Obtaining IP address. Connection successful. Iar acum pot selecta ce vreau să transfer dintr-o parte în cealaltă. Evident, avem și opțiunea de View Non-Supported Items, cum ar fi datele de la WeChat, Cloud Data și, evident, pozele și videourile din cloud și setările de sistem. Bun, nu ne interesează, ne interesează ceva poze, apeluri, datele din calendar, iar acestea sunt aplicațiile. Și să spunem că nu vreau jocurile, vreau AIMP. Poate să-mi dea AIMP? Nu vrea AIMP. Uite, Opera Mini. Hai să lăsăm Opera Mini. Dăm OK. Transfer. Preparing data. Please do not leave this screen. Please do not leave this screen. Și îmi spune că va dura ceva mai puțin decât un minut. Pare destul de rapid, 70% în momentul acesta. Să nu vă imaginați că sunt cine știe ce date pe acest telefon. Evident, cu cât aveți mai multe fotografii, mai multe videouri, mai multe contacte și așa mai departe, va dura ceva mai mult. Dăm OK pe telefonul vechi și acum hai să verificăm informațiile de pe telefonul nou. 4 elemente au fost transferate corect, unul a eșuat. Ia să vedem ce a eșuat. YouTube Music. Evident că nu putem să descărcăm YouTube Music. E bine, cam acesta este procesul de transfer date dintr-un telefon în celălalt. Aparent a transferat doar APK-ul fără date, pentru că, după cum puteți observa, este ecranul pe care îl ai atunci când pornești Opera de fiecare dată. Chit că instalezi APK-ul manual sau instalezi Opera Mini dintr-un Play Store, așa va arăta prima oară când vei deschide aplicația. Deci cel mai probabil a transferat pur și simplu APK-ul. Înainte de a trece către finalul videoclipului, aș vrea să vă povestesc despre More Apps, o opțiune care îți dă posibilitatea să cauți aplicații populare, însă nu este echivalentul unui
marketplace sau al unui store, este mai degrabă un portal, pentru că putem căuta aplicații sau putem să dăm scroll prin lista din ecranul principal cu aplicații populare, cum ar fi Shazam, Netflix, Google Photos și așa mai departe. Dacă dăm click pe una dintre ele, ne dă niște opțiuni. Download from și de data aceasta, pentru că face parte din serviciile Google, avem doar versiunea web. În schimb, dacă selectăm Netflix, să spunem, avem APK Pure sau Other. Și dacă dăm pe Other, ne trimite un link de pe APK Mirror. Practic este o alternativă pentru a vedea diverse surse de descărcare a diferitelor aplicații. Magazinul principal se numește App Gallery, cel pe care l-am menționat și în videoclipurile anterioare. Softul este asemănător cu Google Play, iar de aici putem descărca diferite aplicații în aceeași manieră cunoscută: search, install, sfârșit. Momentan, datorită neînțelegerilor dintre China și America, unele aplicații populare lipsesc. Asta până când dezvoltatorii respectivelor aplicații decid să le publice și pe această platformă. Pentru acest motiv, există More Apps, dar și Petal Search, un alt instrument de căutare care găsește rezultate web, aplicații, știri, imagini și videoclipuri în funcție de cuvintele introduse. Așadar, există 3 modalități prin care putem atinge exact același rezultat ca și pe un telefon cu Play Store. Și în final avem și un smartwatch, Huawei Watch GT2e. Nu este flagship-ul lor în ceea ce privește un wearable, este o versiune mai light a modelului Watch GT2. Practic are în minus un difuzor. În schimb, toată funcționalitatea de bază este aici, de la monitorizarea somnului, la puls, la bătăile inimii, inclusiv gestionarea notificărilor și așa mai departe. Însă nu avem funcția de reply la mesaje și nu avem funcția de răspuns apeluri, decât dacă noi conectăm o pereche de căști. Și pentru că tot vorbeam de conectivitate, ceasul are memorie internă, așadar putem să sincronizăm câteva melodii și în cazul în care vrem să mergem să ne antrenăm, nu mai avem nevoie de telefon în sine, putem să ascultăm muzica direct de pe ceas. În ceea ce privește experiența de utilizare a acestui smartwatch, sincer îmi place, cu o mică excepție, și anume pe partea software. E cam încet, are câteodată lag și în momentul în care primesc o notificare pe telefonul mobil, ridic ceasul să văd cine mi-a scris sau să văd ce s-a întâmplat și până se aprinde ecranul scoteam deja telefonul de 10 ori din buzunar. Bine, exagerez în momentul acesta, dar ca și idee pot să scot telefonul și să văd notificarea mai repede decât ceasul în sine, până se aprinde, până mi-afișează și așa mai departe. Însă acest lucru se poate rezolva cu un update de firmware. Nu cred că este o problemă hardware și nu cred că este o problemă neapărat cu ceasul meu, pentru că atunci când am testat Huawei Watch GT2 nu am avut astfel de probleme. Ca să completeze un astfel de ecosistem, compania are în portofoliu și o tabletă Huawei MatePad Pro, dar pe care nu o am la dispoziție în acest moment. Însă cu prima ocazie în care fac rost de ea, ei bine, abia aștept să vă arăt ce poate să facă, pentru că este un produs similar cu tabletele de top de la Samsung, dar poate și un răspuns la ceea ce oferă Apple în acel segment de preț. A venit și sfârșitul acestui videoclip, unde pot spune că Huawei încearcă foarte mult să atragă utilizatori prin diverse trucuri de genul acesta. Și nu le spun trucuri pentru că este o minciună, ci le spun trucuri pentru că este ceva inovativ, să spunem așa. Adică foarte puține companii pe piață oferă și computere, și wearables, dar și device-uri GSM. Toate să funcționeze omogen unul cu celălalt. Și lucrul acesta îmi place pentru că deja îmi dă de ales. Chiar dacă nu am Play Store pe telefoanele de la Huawei, după cum ați putut observa, cu puțin interes și cu puțină răbdare ne descurcăm să instalăm aproape orice aplicație și cumva îți lasă senzația aceea de utilizare a unui desktop, pentru că intri pe site, să spunem, descarci Firefox, firefox.exe, click dreapta Run, l-ai instalat. Cam același lucru se întâmplă și pe Huawei P40 Pro. Cauți o aplicație, cauți un APK, l-ai descărcat, l-ai instalat și dacă vrei să-l ștergi și să-l reinstalezi, ei bine, ai kitul acolo, kitul de instalare, vorba vine, executabilul, să-i spunem așa. Asta a fost un videoclip lung. Lăsați-mă să știu în secțiunea de comentarii de jos ce părere aveți despre ecosistemul de la Huawei, dacă l-ați folosi sau dacă nu l-ați folosi. Luați în considerare și faptul că Huawei are pe piață și un MateBook
ceva mai ieftin și cu AMD, dar și telefoanele de tip Huawei P40 Lite, pe care nu am avut ocazia să-l butonez aici pe canal. L-am butonat separat, era telefonul cuiva și mi-a plăcut foarte mult propunerea pe care Huawei o face în acel segment de preț. Atât pentru astăzi, salut!